Bună lume și bine cum să faceți un bar luminos pentru animale. Cal pentru cai, pentru că eu am un cal. Bun, stați să-l scoatem. Uitați, cam așa arată. Ambarul puteți închide așa, noaptea. Și noaptea ce să după aceea îl strângeți. Vedeți? Foarte ușor. Bine, eu am făcut câteva chestii de genul și aici în de noapte. Bun. Haideți să ne apucăm. Uitați așa. Ups. Iar ups. Bine. Acum să ne puțin jos. Uite, cam așa. Ups, iar. Bun. Bun. Avem un braț. Și acum astupăm. Bine, voi va trebui să-l faceți mai mare. Eu îl fac așa. Când zic mai mare mă refer mai înalt. Bun, aici v-am eu o gaură. Trebuie să înconjurăm așa. Ups. Iar ups. Ups. Bun, am terminat încă. Trebuie să mai facem asta. Bun, ia să vedem. Funcționează. Nu știu de ce merge așa de întârziat. Voi pune pe pauză până când voi da clean calculatorului. Am revenit, sper să bine. E bine. Nu știu de ce am aruncat manetele. Bun. Acum vom pune uși. Și ca să fie frumos, aici vom pune pași. Bun, dacă o să întrerupă, să știți că e vina bancamului, nu a mea, dar ați prins ideea, da?
Aici puneți geamuri. E foarte bine. Atât. Perfect. Bun, poate îl terminăm. Înainte să ne rupă. Bun, perfect. Ei, asta a fost pentru tutorial de astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați canalul meu și alba.